Dacă ești în Anglia, în Gloucestershire, te rog, evită Ancient Rum Inn. Este construit în 1145 și este considerată cea mai bântuită casă din întreaga Anglie sau chiar din toată lumea. Se spune că aici au avut loc sacrificii de oameni și de copii, închinare la diavol și că în spatele evenimentelor terifiante din această clădire stau spirite rele. Construit la o intersecție îi face pe mulți oameni să creadă că este un drum care conduce activitatea spirituală și pe lângă asta, în urmă cu 5000 de ani, se crede că pe acea bucată de teren era un cimitir antic păgân. Pentru cât timp a fost folosit ca han, mulți oameni adesea se trezeau în mijlocul nopții și plecau de acolo, nu rare ori văzând figuri ca de fantomă în camerele lor, aveau simțământul că sunt atinși sau trași, auzeau voci care nu erau însoțite de un corp și simțeau în general răul în încăpere. Iar proprietarul curent, pe nume John, spune că în prima noapte, când a stat acolo în 1968, a simțit ceva pe cineva că l-a prins de braț înainte să fie tras afară din pat de-a lungul camerei. De atunci a găsit semne și simboluri asociate închinării la diavol și ritualuri de sacrificii umane. S-au găsit 2 schelete de copii sub casa scării, pumnale rupte și în ziua de astăzi încă vede oameni și este atacat. Istoria insulei Poveglia din Italia este lungă și dureroasă. Locuită din 421, cu siguranță are o istorie lungă, a fost abandonată în secolul al XIV-lea și în timpul ciumelor a fost folosită ca loc de carantină pentru bolnavi. În realitate acolo erau duși bolnavii să moară și erau arși în grămezi mari de cadavre. Din anii 1800 chiar a fost folosit ca sanatoriu, unde se tratau bolile mentale și se spune că se făceau experimente pe oameni. În 1930 un medic chiar și-a luat viața de acolo și în 1975 a fost închisă cu totul. Și se spune că localnicii nici nu îndrăznesc să pună piciorul pe insulă de teama că vor fi blestemați, iar pescarii refuză să pescuiască în zonă de teama că vor trage la suprafață mai degrabă un cadavru uman decât un pește. Fantomele pacienților și celor care au murit de ciume pe acolo se spune că bântuiesc atât insula cât și clădirile, se aud voci și țipăte de oameni și adesea sunt văzute umbre întunecate care plutesc prin aer. Până și posedări au fost raportate. Oamenii spunând că e posibil să fii acaparat de furie dintr-o dată și cu toate că de când ai pus primul pas pe insulă simți o prezență împotrivitoare, adesea pleci în absolută teroare. Château de Brissac în Franța a fost construit în secolul al XI-lea și renovat în anul 1502 de Charles al II-lea, duce de Brissac. Este cel mai înalt castel din Franța și e pe o proprietate foarte frumoasă, atrăgătoare pentru vizitatori. Însă, în secolul al XV-lea, acolo a avut loc o crimă dublă, lucru care a dus la prea populara vedere a fantomei Doamna Verde. Oamenii care locuiesc în momentul de față în castelul Brissac spun că s-au obișnuit cu faptul că ea se plimbă prin holurile castelului, prin camerele din castel, însă a speriat o grămadă de vizitatori. Adesea este văzută în turnul înalt din capelă, purtându-și rochia verde, de unde și numele de Green Lady, și lucrul cel mai terifiant la această femeie este fața ei. Atunci când te uiți la ea, observi că acolo unde ar fi trebuit să fie ochi și gură, sunt doar 2 găuri negre la ochi și una mare la gură, la fel ca la un schelet. Pe lângă faptul că este văzută prin castel, gemetele ei înfricoșătoare sunt auzite la orele dimineții. Cu cât e mai bătrân un loc, cu atât mai mulți oameni au trăit și murit acolo, iar locul pe care castelul Edinburgh din Anglia este construit este locuit de oameni din epoca de fier, astfel fiind considerat cel mai bântuit oraș de pe pământ, castelul fiind un loc pentru tortură, multe bătării sângeroase, rețeta perfectă pentru un castel bântuit. Iar vizitatorii și oamenii care lucrează în această destinație turistică spun că au văzut multe lucruri de-a lungul anilor. Cel mai adesea ei cad de acord că sunt atinși și trași, că văd lucruri care plutesc în aer, iar spiritele care au fost văzute includ un bărbat bătrân care poartă un șorț, un toboșar fără cap și un instalator care a murit după ce s-a pierdut în tunelurile de sub castel. Alți oameni spun că văd figuri în umbre, lumini ciudate, că dintr-o dată simt temperatura camerei căzând 10 grade, bătăi de vânt ciudat în încăperi închise, sunete înfricoșătoare, depresie, tristețe și simțământul intens al faptului că ești urmărit de cineva.
Turnul din Londra a fost construit în 1078 de William Cuceritorul și în istoria de aproape 1000 de ani avem mii de oameni torturați și executați în turnul din Londra. Astfel, fiind considerat unul dintre cele mai bântuite locuri din Marea Britanie și din 1536, când a fost decapitată Anne Boleyn, soția regelui Henry al VIII-lea, aceasta a fost văzută de nenumărate rânduri mergând pe holurile turnului în zona unde a fost decapitată, desigur, fără cap. Lady Jane Grey a fost văzută cu cap cu tot de mai multe ori. The White Lady a fost văzută adesea stând la un geam și uitându-se afară, în zona în care atunci când era în viață își saluta copiii care se aflau pe cealaltă parte a clădirii, la fereastră. Și probabil cea mai înfricoșătoare poveste este apariția misterioasă a doi copii micuți. Au fost văzuți prin toate camerele castelului, adesea în robe de noapte, ținându-se de mână, cu fețele pline de frică. Se spune că sunt doi prinți care au fost trimiși în turn după ce s-a descoperit că sunt fii nelegitimi, iar din turn pur și simplu au dispărut într-o zi, Parlamentul presupunând că au fost uciși de unchiul lor, ducele de Gloucester. Spitalul abandonat Changi din Singapore a fost construit în 1935 ca o parte dintr-o bază militară, iar în timpul ocupației japoneze a fost folosit de poliția secretă japoneză pe post de tabără de tortură. După sfârșitul celui de-al doilea război mondial, a fost din nou spital până în 1997, când a fost înlocuit de Spitalul Changi nou. De atunci însă, de 20 de ani, se află în paragină și acum este bântuit de trecutul ei, cu soldați japonezi, oameni care au fost executați și pacienți care au murit acolo. Adesea este văzut un bărbat în vârstă care merge pe coridoare, o femeie se plimbă prin camere, iar duhurile copiilor sunt adesea văzute bântuind locurile de joacă pentru copii. Pe holuri se mai plimbă soldați japonezi plini de sânge, sunete puternice, lovituri în pereți, bătăi la uși și țipete sunt la ordinea zilei. În castelul Bunei Speranțe din Cape Town, Africa de Sud, construit în secolul al XVII-lea, nu poți să intri decât cu speranță. Cu speranța că nu te vei întâlni cu nicio fantomă. Și asta pentru că din 1915, când a fost văzut primul bărbat înalt plutind în unul dintre castele, acesta se pare că nu a mai vrut să plece. Văzut rar totuși până în 1947, când a decis că 2 săptămâni el vrea să stea pe acolo și era văzut în mod regulat de mai mulți oameni. El sărea pe zidurile castelului, de pe zidurile castelului și se plimba între bastioane. Una dintre cele mai populare povești asociate acestei apariții datează din 23 aprilie 1728, când guvernatorul Peter Gisbert a murit după ce a dat sentința la moarte pentru 7 soldați care doreau să fugă din armată. Unul dintre soldați se spune că i-a spus că trebuie să fie prezent la execuție, acesta nu a venit și mai târziu a fost găsit mort la birou cu chipul schimonosit plin de teamă. O altă bântuială faimoasă este doamna Gri, a fost văzută fugind prin castel, ținându-și fața în mână și plângând puternic. Însă, după niște săpături arheologice și găsirea cadavrului unei femei, această fantomă nu a mai apărut. De asemenea, a mai fost găsit un soldat spânzurat de clopotul din turn. După acel eveniment, clopotul a fost închis și cu toate acestea, chiar și în ziua de astăzi, clopotul din când în când bate singur. Și pe lângă fantoma care sare, femeia care vizitează, clopotul care bate singur, până și despre un câine negru se spune că a apărut ca o fantomă și speria vizitatorii care nu se așteptau la asta, dispărând după aceea în aer. Turnul de veghe Sfântul Augustin din Florida a fost construit în 1874 și este muzeu și turn de veghe activ în momentul de față, iar poveștile cu privire la acesta, ca fiind bântuit, au pornit de când a fost construit. Acum se văd adesea 2 fetițe care se țin de mână și se plimbă pe holuri, atât vizitatori cât și oameni care lucrează acolo au văzut aceste fetițe. Ele sunt considerate ca fiind fetițele celui care au construit turnul și au murit în 1870 într-un accident ciudat pe locul de construire, astfel că după aceea au fost văzute ambele plimbându-se prin zonă. De asemenea, mai este văzută o femeie care stă pe scările turnului sau care se plimbă prin fața turnului. Chiar și dacă nu este văzută, vocea este auzită adesea, din păcate țipând, urlând, cerând ajutorul, și mai mulți oameni spun că au auzit conversații în aer, n-au văzut nimic, dar au auzit ceva. Alții spun că au văzut umbre în aer și cele mai înfricoșătoare sunt relatările oamenilor care stăteau în vârful turnului și auzeau pași puternici, rari, cum urcau scările turnului înspre ei. În beciul turnului a mai fost văzut și un bărbat și datorită acestor evenimente este considerat Mona Lisa al evenimentelor paranormale din America.
Și asta a fost tot pentru azi. Vă invit să nu vizitați aceste locuri. Spuneți în secțiunea de comentarii ce experiențe similare ați avut voi, din păcate. Vă las și 2 clipuri în care am vorbit despre cum se explică științific aceste lucruri, fie că poveștile acestor oameni sunt reale, fie că nu sunt reale. Oamenii despre care am vorbit în aceste clipuri au avut aceste experiențe, în felul acesta s-au raportat la ele și chiar dacă sunt ireale, chiar dacă era doar o bătaie de vânt sau cine știe altceva, teama lor cu siguranță a fost reală. Așa că dacă nu vrei să-ți fie frică, te invit să urmărești aceste 2 clipuri în care explic ce ar putea să se întâmple în afară de evenimente paranormale. Eu sunt Alex Cosma și până data viitoare, atenție, cad fantome!